Hei, aici este Alexa și noi să ne jucăm pe un videoclip frumos, adică să ne jucăm un obiect ciudat. Da. Ne zice aici că trebuie să scăpăm. Doamne, ce cameră ciudată aici. Ce că trebuie să scăpăm. Ei, uite, ne-a deschis ușa tipul ăla, care știam și noi. Ok. Facem un parcurs frumos. Frumușel, așa. Da, și uneori mor. Așa ne arată mie. Ok. 1, 2, 3. Adică număr, fiindcă am istorie 4, 5, 6. Adică am matematică și ne-a zis că măcar nu fac tema la matematică să filmez și să număr. Dar nu vreau să filmez. Vreau să fac videoclipul pentru voi. Și să nu uitați să dați like și subscribe la canalul meu, că o să mai căutăm și obiuri de aici care sunt grele. M-am jucat una dintre ele, dar aia cu bowling e foarte grea, foarte grea e. Stai, am văzut ceva acolo. A, nu ne dă voie. Păi am văzut așa ceva acolo, my god. M-am speriat. Dar e ciudat asta. Ok. Just parcă zice că este, cum să zic eu. Să-i dați și subscribe lui Denis, că se zice aici. Subscribe to Denis. Adică acest tip. Îi dau și eu subscribe. Stai să fac o poză. Ok. Acum să mergem la următoarea. Cu greșesc 6. Nu. Bine. Nu știi, fetiță. Haideți să căutăm pe aici. Haideți să mergem în frigider, că poate găsim. What the hell? Mergem în frigider. Ne stăm cât am maiomul și intrăm în frigider. Cât am maiomul, Doamne ferește. Like și subscribe dacă puteți să intrați în frigider. O să vă dau o provocare. Vă provoc să intrați în frigider și să furați ceva de acolo. Așa a făcut și verișoara mea și m-a enervat așa de tare, fiindcă ne-a furat înghețata. Doamne ferește. Like și subscribe dacă vă fură verișoara înghețată sau sora sau fratele înghețata. Că mie ne-am furat două arome. Vanilie și ciocolată. Și ne-a lăsat-o pe cea cu căpșune, care e preferata mea. Dar este și cea cu vanilie și cea cu ciocolată, fiindcă vrea să le dau prietenilor mei. Și a zicea, de ce nu-mi dai și mie? Am crescut mare. Și ea n-a avut voie înghețată, înțelegeți voi? Că ea n-a avut voie înghețată, fiindcă a fost alergică la lapte, că înghețată este făcută din lapte normal. Că înghețată este făcută din lapte. Și a răcit. S-a dus la spital, i-a luat vaccinul și mie ne-a luat vaccinul. Și i-a făcut boala mare. Nu mai pot să mai spun nimic după ce i s-a întâmplat surioarei mele. Adică verișoarei mele. M-a luat puțin boala. Dar sunt cam supărată pe ea, fiindcă ne-a luat înghețata. Și o să o iert până să-mi cer scuze că am avut dreptate că este alergică la lapte. Măcar. Ok. Nu uitați că o aveți și pe Daria în descriere. Adică nu în descriere. O aveți și pe Daria, prietena mea, care i-a luat mama sa telefonul de tot. Și acum hai să începem la obiul ăsta. Ok. Ne-am urcat sus. Pe acolo nu avem voie. În ciuda greu.
Mergem pe ăsta de la frigider. Cred că suntem direct la tavanul de la frigider. Mă uit mereu la tavanul de la frigider. Ok. 11 că s-a deschis. Matematică preferata mea. Like și subscribe dacă îți place matematica sau nu. Sau like dacă nu îți place matematica. Și subscribe dacă vă place matematica mega de mult. Ce pe umăr. Răciușca, de ce începe așa de repede? Mă și Răciușca! Ați văzut că era repede rața și a fost puțin cam greu. Apple and Duck. Răciușcă, stupidă și grăsuță. I love my life. Trebuie să mă uit sus acolo că nu știu ce va fi. Ok, haide să mergem. Am murit în lavă. Nu iubesc mult să mor în lavă. Fiindcă uneori mor în lavă, fiindcă așa dorea prietena mea. Morea mereu în lavă. Zicea, aoleu, lavă, hai să mor. Și apoi, și apoi revenit și apoi, Am murit în continuu, dar nu în realitate, și pe Roblox când ia înainte. Dar o să vă explic de ce le-a luat părinții săi telefonul de tot. Uite așa, le-a luat telefonul de tot, fiindcă telefonul pe care vorbesc eu cu ea, o avea, era surioare sale mai mare, care o să explic în videoclipul care o să se lanseze. Și o avea pe bunica sa la telefon. Adică nu vorbea cu ea, dar doar avea la numere. Și am împrumutat de la ea 600 de lei ca să se joace cu mine pe Avachin și să-mi dea cadou niște haine și un păr. Și un păr negru pe care eu n-am avut bani să iau. Și mi-a dat cadou, da. O să vă fac poză când o să mă joc eu pe Avachin împreună cu Daria. Ok. E cam puțin greu aici la gym. Și am promutat 600 de lei din cardul bunicii sale. Și doamne, i-a dat mamă de bătaie părinții săi. Doamne. Și eu când am fost mică mă jucam, cum să zic eu, Tom, și îi cumpăram haine și am împrumutat 300 de lei. Da, am împrumutat 300 de lei. Am împrumutat 300 de lei. M-a luat puțin speriatul, fiindcă părinții mei m-au bătut așa de tare până ne-a curs sângele, nu glumesc, ne-a curs sângele. Și uneori părinții mei sunt cam enervanți, cum să zic eu, enervanți. Sunt cam enervanți, foarte enervanți. Like dacă părinții voștri sunt puțin enervanți și puțin haioși. Fiindcă și părinții mei sunt puțin haioși, dar nu prea îmi place că mă bate și că îmi fac un videoclame. Vorbește și nu mă lasă în pace să fac videoclipul. Când o să am 11 ani o să mă îmbut de la mama. Ok, haideți să... Oh, tortindos! Preferații mei. Tortindos, happy churros. What the hell?
mai spun nimica. Voi ați văzut că a zis you go to Frisk. Ce se dă așa? Corona time. Vreau să zic coronavirus. Că se semăna ca coronavirus, dar nu avea alea. Ok, haideți să mergem în continuu să nu ne viruseze. Coronavirus! A murit. Unde sunt toți oamenii în carantină. În carantină. Bine. Ok. Mai am puțin. Foarte puțin. Este! Da, scuze pentru skin-ul meu, dar îmi place mult skin-ul ăsta. Am încercat să-l completez puțin, adică am multe skin-uri. Mega de multe skin-uri. M-am enervat puțin. United. De ce nu se deschide? Bă, deschide-te! Ce face fraierul ăsta? Oh my god. What the fuck? Bă, ce faci, fraierule? Doamne, ce-a făcut fraierul ăsta? Merg cu asta. Bine. Ce-a făcut, mă, cu ăla? Ne-a rupt tot în două. Stai, mă, fraierule, stai! Acum trebuie să mă ducă. Wow, tipul ăsta e tare. Vă să vedea? Ah, my god! Nu, nu, nu! Wow, tipul ăsta e șmecher. Stai să-i dau friends. Stai, mă. Am dat de cerere de friends. Ni-l acceptă? Da, ni l-a acceptat. Uitați-vă în colțișorul de jos. Acolo, ni l-a acceptat. Cred că am ajuns la sfârșit, asta e întrebarea mea. Doamne, ce ciudat! Până aici am fost în viața mea. Oh my god. Bă, după să de ce nu voi să-l iau? Hello. Pe trebuie să le iau eu. Next game. Nu vreau. What the hell? Oh my god, ce m-a dus. Bine, nu uitați să dați like și subscribe la canalul meu, că ne-a plăcut puțin de aici. Ok, nu uitați să dați like și subscribe la canalul meu, că îmi place mult. Ok, vă urez la revedere!